Cei 300 de călători care se aflau în tren au fost comasați în 3 vagoane și au fost transportați până în gara Pojorâta. În momentul de față se lucrează cu un utilaj pentru îndepărtarea aluviunilor de pe calea ferată și pe măsură ce se va reuși acest lucru, trenurile își vor putea continua ruta. Avem pus la dispoziție un microbus și de asemenea CFR a pus la dispoziție 3 autocare, astfel încât dacă această operațiune va dura mai mult decât s-a preconizat, cetățenii vor putea fi transportați la destinație cu aceste mijloace de transport.